Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, blagosloviți, Părinte, ca să țin cuvânt de folos. Amin. În duminica aceasta, a 20-a după cinzecime, aș vrea ca să ne gândim împreună, iubiți celor credincioși, asupra unei teme destul de importante pentru zilele noastre. S-a citit Evanghelia în care ne se relatează despre învierea tânărului din Nain. Să ne gândim un pic, să medităm un pic asupra învierii noastre din moartea păcatelor, a ridicării noastre din căderile, înșelărilor de tot felul care există în zilele noastre, a creștinilor în vremurile de pe urmă, cum suntem numiți de unii cuvioși, de Sfinți Părinți. Las tălcuirea Evangheliei de astăzi, verset cu verset, să o citiți dumneavoastră acasă, care veți scrie de Sfântul Teofilax al Bulgariei, el are întreg Noul Testament tălcuit, pe baza Sfinților Părinți de până la el și mai ales pe baza Sfântului Ioan Gur de Aur. Sau să citiți tălcuirea Evangheliei de astăzi la predica pe care o face Sfântul Nicolae Velimirovici sau la Sfântul Chiril al Alexandriei și să ne gândim un pic la criteriile după care trebuie să ne luăm când e vorba de una din înșelările cu care ne confruntăm în zilele noastre, și anume nebunia pentru Hristos. De fapt, falsa nebunie pentru Hristos. Cine erau nebunii pentru Hristos? Erau sfinți, cu mare dragoste față de Dumnezeu și față de semeni. De obicei erau dintre monași proveniți și care după ani îndelungați de exersare în lupta cu vrășmașul diavol, vrășmașul nevăzut, ieșeau în lume ca să-L mărturisească Dumnezeu ca niște nebuni pentru Hristos. Adică își acopereau sfințenia vieții lor prin fapte din acestea pe care le fac nebunii. Unii ori se arătau ca niște demonizați, cum era, dacă vreți, Sfântul Simeon, cel nebun pentru Hristos, despre care să vorbim puțin mai încolo. Dar să vedem care sunt criteriile nebuniei pentru Hristos, pentru a arăta, a vedea bine când este nebunie pentru Hristos și când este înșelare. Sigur că așa zici nebun de pentru Hristos mai puțin avem astăzi, ca să zicem așa, ca să ne afecteze, dar sunt, mai sunt. Și lumea îi crede ca fiind nebuni pentru Hristos și ei nu sunt. Însă văzător cu Duhul găsim destul de mulți. Și ăla e văzător. Și ăla când mi-a spus, când mi-a spus din viața mea cu tare și cu tare lucru. Păi, noi nu știm să distingem între adevărați văzători cu Duhul și falși văzători cu Duhul. De fapt, văd și ei cu Duhul, dar nu cu Duhul Dumnezeu. Diavolul știe trecutul, prezentul și apreciază viitorul, îl mai nimerește. Și dă acestor văzători cu Duhul, le dă în minte gânduri, ca să ne spună nouă din trecutul nostru. Și noi rămânem cu gura căscată și credem că sunt văzători cu Duhul autentic. Deci pentru ca să vedem bine criteriile după care trebuie să ne luăm ca să nu amestecăm adevărații nebuni pentru Hristos, adevărații văzători cu Duhul, cu falși nebuni pentru Hristos, falși văzători cu Duhul, dacă vreți, cu falși oameni îmbunătățiți, și aceasta ne folosește, și aici ne folosește, sau cu chiar falși sfinți. Să vedem ce spun Sfinții Părinți. Dau câteva criterii generale de la Sfinții Părinți care ne arată foarte bine cum stau lucrurile. În primul rând și cel mai important criteriu care ne arată adevărul, să știți că nebunii pentru Hristos
Și adevărat, văzător cu Duhul, luăm mai ales aceste două categorii, îi făceau pe toți să se înfrâneze de la păcatele de moarte. Iar oamenii erau aduși în stare de pocăință. Așa vedem că ne prezintă lucrul acesta, sunt Ignatii Briancianelov în scriile sale. Roadele lor, și sunt răscripturi de fapt, ne arată foarte bine în fața cui suntem, a unui adevărat nebun pentru Hristos sau unui fals nebun pentru Hristos. Și văzătorii cu Duhul, dacă erau autentici, nu satisfăceau curiozitatea celor care veneau la ei. Nu le spuneau pe nume cine ești, deși nu-i cunoșteau, ca să impresioneze. Nu făceau caz de darul înainte de vedere pe care îl aveau, decât cu multă zgârcenie și numai când era nevoie. Și de obicei îl foloseau atunci când trebuia ca să-l scoatem pe un om de la deznădejde, să-i zbăbească pe mai mulți oameni într-o situație dezastruoasă și când vreau să-l ridice pe om din moartea păcatelor. De obicei la spovedanii, cum era, dacă vreți, Sfântul Cuvios Varsanovi la Optina, îi spunea păcatele pe care el fie le uitase, fie le ascunsese celui care se spovedea. Deci, un prim criteriu este acesta. Deci, roadele arată pe cine avem în fața noastră. Un al doilea lucru foarte important pe care trebuie să-l avem în vedere, un al doilea criteriu, nebunii pentru Hristos, cum observau că cineva îi aprecia, făceau tot felul de lucruri nebunești sau chiar se manifestau ca niște îndrăciți ca să spulbe această încredere în ei. De ce? Pentru că vreau să-și ascundă sfințenia și să fugă de ispita mândriei care putea face să cadă de tot sau să se ridice foarte greu. La fel făceau și văzătorii cu Duhul autentici. Ei își ascundeau cât se poate de tare darul acesta. Nu făceau în așa fel încât să iasă în evidență. Dacă spuneau cuiva ceva, puneau o grămadă de întrebări ca cel care auzea după aia un răspuns, care îl cutremura, arăta ceva, arăta că respectivul om văzător cu Duhul i-a spus cu adevărat de la Duhul Dumnezeu ceea ce trebuia să-i spună, el să creadă că aceasta a fost rodul întrebărilor așa bine puse și nu făceau caz de darul acesta înainte vedere. Un al treilea lucru, un al treilea criteriu, nebunii pentru Hristos demascau în repetate rânduri pe tot ce făceau fără de lege, începând cu mai mari lumii, cu mari dregători. Un nebun pentru Hristos de la ruși, Sfântul Nicolae Salos de Pskov, care a trăit pe vremea lui Ivan cel Groaznic, a țarului acestuia, l-a demascat cu putere și l-a înfruntat. Când a venit în țarul cu o știre și vrea să pedesească cetatea Pskovului, el i-a spus, ce faci? De ce mănânci carne? Și țarul i-a spus, nu mănânc carne, era post. Ba mănânci carne, mănânci carne de om și sânge de creștin. Pentru că făcea multe execuții. Și nu aveau la bază ceva întemeiat. Când a văzut aceasta, țarul a dat înapoi. Mai mult decât atât. I-a spus, nu părăsești cetatea, nu vei mai avea cu ce pleca. Și a început să-i piară cai. Când a văzut aceasta, Ivan cel Groaznic s-a dus. S-a luat el pășița. Deci iată, nu se temeau să muste pe mai mari lumi, pentru că știau că Dumnezeu ajuta, efectiv, cum îl va ajuta Dumnezeu, îi va ajuta Dumnezeu pe Enoch și Ilie. Vor vrea la vremea de apoi, în vremea în care am intrat, vrăjmașii să-i linșeze, să-i ucidă. Dar nu vor putea. Puterea lui Dumnezeu va acoperi până în momentul când va vrea Dumnezeu ca să aibă moarte mucenicească. Așa erau și acești autentici nebuni pentru Hristos. Iată, făceau lucrurile acestea. La fel și văzătorii cu Duhul. Demascau pe cei care erau în fără de lege. Dar sigur, fără să-i facă să dezădăjească, fără de față cu ceilalți, doar atunci când era un pericol pentru ceilalți, cum spune Sfântul Vasile cel Mare, căci în două lucruri putem să-i numim pe cineva să se dăm pe față, doar atunci îi dădeau de față cu alții, pe cei pe care îi mustrau. Un al patrulea lucru.
prezicerile nebunilor pentru Hristos, și sigur, și avățorul cu Duhul, se împlineau în tocmai, cu punct și cu virgulă. Nu era niciun rateu. Nu era ca la prezicerile lui Baba Vanga de la Bulgarie, Nostradamus, nu știu care, sau alți predicători din zilele noastre, cu rateul, cu apreciere. Pentru că era Duhul lui Dumnezeu, nu era Duhul diavolului, care știe trecutul, prezintă viitorul, îl nimerește. Îl nimerește, nu poți să-l spune corect și de fiecare dată cum trebuie. De cel mai multe ori o dă pe arătură. Ne spune prostii, ne înșeală. Și un al cincilea lucru, dar sunt și mai multe criterii, dar insistăm acum asupra acestora, nebunii pentru Hristos și adevărații văzători cu Duhul. Erau cu dureri pentru seminii lor. Plângeau pentru seminii lor. Plângeau pentru ei înșiși, pentru că erau smeriți. Nu poți să ai darul acesta a vederii cu Duhul sau să te întărească Dumnezeu să poți fi nebun pentru Hristos dacă nu ai smerenie adâncă. Deci, datorită smerenilor adânci și continue, erau permanent cu lacrimi în ochi pentru ei înșiși și pentru lume. Se spune despre o nebună pentru Hristos de la D.B. Evo, care a pornit la această nevoință din îndemnul Sfântului Serafin de Sarov, ei primeau un îndemn de sus nebunii pentru Hristos, nu așa li se nezărea. Că plângea la un moment dat foarte mult pentru rușii din timpul său, iar după aceea văzând cât de adânc era decăterea poporului, plângea necontenit. Și acum vreau să dau câteva exemple concrete din viața Sfântului Simeon cel Nebun pentru Hristos, pe care îl prăznim la 21 iulie, ca să vedeți confirmat prin fapte din viața Sfântului lucrurile pe care le-am spus mai înainte. Înaintea venirii unui cutremur, Sfântul Simeon cel Nebun pentru Hristos, la un moment dat, la anumite clădiri, bătea anumit stâlpi. Tu să stai în picioare, tu să stai oblic. Tu să calci și așa mai departe. După ce a venit cu tremură, exact așa s-a întâmplat. Toți la stâlpile care sunt, tu să stai în picioare, au rămas în picioare. Nu se putea întâmpla așa ceva dacă era o chestie demonică la mijloc. Că nu își poate face lucrarea diavolului când vrea el, numai când îi îngăd Dumnezeu. De asemenea, în timpul unei molime pe care copiii săruta, aceia mureau. Și era ca un semn pentru mamele acelea că copiii lor vor fi luați de Domnul în timpul acelei moli. Iarăși, în ceea ce privește faptele, roadele faptelor lor, iată ce fapte făceau, cum aduceau pe toți pe calea cea bună, pe calea mântuirii. Uneori chiar forțat, am zice noi. A întors la data credință pe un bărbat și soția sa care țineau de restul monofizit. Unora care iarăși erau în acest eres, Dumnezeu îi dădea putere, și Sfântul trimitea pe seama lor anumite lucruri rele care îi făceau o grămadă de necazuri și care îi determina până la urmă să se lase de această erezie, de acea erezie din timpul acela. Un iudeu i-a zis la un moment dat că ori se botează, ori nu se va izbăvi de muțenie. Ce se întâmplase? Iudeul văzuse pe Sfântul că nu era nebun de adevăratele. Se prefăcea nebun și că era om cu viață sfântă. Și a încercat să spună altora, deși Sfântul l-a atenționat să nu spună. Și atunci a muțit. Și a spus, dacă vrei să te izbăvești de muțenie, te botezi. Și într-adevăr, oricum era el convins din moment ce a văzut sfințenia, Sfântului s-a botezat, i-a revenit graiul și s-a botezat și toată casa lui. Iată cum erau aduși pe calea mântuirii. Și cei cu care erau în erezii, dar cum o să vedeți, și cei cu păcate grele. Adeseori le dădea bani destrânatelor ca să se lase de destrânare, Sfântul Simeon cel Nebun pentru Hristos. Dar condiționat, nu așa oricum, le cerea să făgăduiască că se vor lăsa de destrânare. Dacă cumva vreuna dintre ele nu se lăsa de destrânare, știi, sunt recunoștea, bineînțeles, o mustra și cu îngăduința Dumnezeu trimitea pe seama ei vreo boală sau vreun duc necurat care chinuia până când se hotăra să se lase de desfrânare.
La fel în viața cuvioșul Visarion, un alt nebun pentru Hristos, citim că la un moment dat a dus pe o desfrânată din aceasta la o mănăstire și vedeți câte delicatețe la sfinți. I-a spus Maicii Sarte la care a dus-o să nu-i dai ascultări grele ca la celelalte maici. Las-o la voia ei. Iar de va vrea să plece, las-o să plece. Iată dacă așa s-ar fi purtat Sarte în decursul timpurilor cu monahii sau cu cei care veneau în mănăstire. Știau cum să le dea gradat și ascultări și celelalte. Iată ar fi avut alt rezultat purtarea lor cu cei care veneau la mănăstire. Și ce s-a întâmplat cu aceasta? Aceasta, de bună voie ei, a cerut la stareță și mai multe nevoințe să facă până când a ajuns să moară ca o bineplăcută lui Dumnezeu. Dar să mai dăm un exemplu din viața Sfântului Simeon, teolog, Sfântul Simeon, iertați, cel nebun pentru Hristos, ca să vedeți cum îndrepta pe calea cea bună pe cei împătimiți. La un moment dat, niște tinere, niște fete au râs de el. Și li s-a strâmbat ochii, li s-a stricat vederea, nu mai vedeau. La un moment dat, unii au venit la el să-i ceară iertare și s-au tămădit. Și au venit și altele. La cele nu le-a dat. De ce? Pentru că spunea Sfântul, dacă le-ar fi dat vindecare, acele femei ar fi fost cele mai mari desfânate din timpul acela, de prin Siria, unde erau ele. Deci, iată, când e vorba de o minune la Dumnezeu, ea are un scop foarte precis. Îl aduce la mântuire pe cel pe seama căruia se face minunea. Când e o minune drăcească, că pot să fie vot provocate de demon. Se depărtează demon și are loc o minune. La invocarea, știu, rugăciune, nu știu cui, nu zic că demonilor așa, dar unor și a demonilor, a unor vrăjitori, a unor știu eu, dar acolo omul care se tămăduiește nu schimbă viața, nu părăsește patimile. Ori aici, când e de la Dumnezeu darul, omul întotdeauna se schimbă. A văzut pe femeile acelea care ar fi rămas în continuare desfrânate, nu le-a vindecat Sfântul Simeon, cel nebun pentru Hristos. Iată aici câteva cazuri concrete care ne confirmă criteriile pe care trebuie să ne luăm când e vorba să distingem între adevăr și minciună ceea ce privește pe nebunii pentru Hristos, pe văzătorii cu Duhul, oamenii bunătățiți sau chiar sfinți. Și iarăși, cum spuneam, dar mai dau un caz, când era vorba de Sfântul Simeon, cel nebun pentru Hristos, ca să dibuiască cineva că nu era nebun cum se prefăcea, și să-l vadă că este sfânt, Sfântul se prefăcea îndrăcit. Și la mulți le spunea exact ca și Mântuitorul, să nu cumva să spună despre minunile care le vedea. Unii nebuni pentru Hristos umblau pe apă, ca și Mântuitorul. Și le cereau celor care văzuseră chestia aceasta să nu spună nimic până după moartea lor. Dacă cumva vreau să spune, iată ce interesant. Nici nu puteau. O putere nevăzută le lega limba, nu puteau să spună. Până la moartea sfinților. Deci iată ce diferență între adevăr și minciună în ceea ce privește adevărate nebuni pentru Hristos, falși nebuni, adevărate văzători cu Duhul, falși văzători cu Duhul și așa mai departe. Cam acestea ar fi criteriile după care trebuie să ne luăm când ar trebui să distingem între adevăr și minciună acum când înșelările de tot felul le întâlnim la tot pasul. Numai că noi trebuie să ne luăm după ceea ce zic sfinții, după criteriile pe care ne dă Dumnezeu de la sine și de la bineplăcuții săi, de la sfinți, din scriilor, din viețile sfinților, din canoane, nu după ceea ce zice lumea. Ori noi ce facem? Ne luăm după ceea ce zice lumea. Spiritul de turmă la noi, creștinii, și mă refer în special la cei îngrădiți de erezie, merge foarte bine. Dacă zic mai mult ceva, toți zic în cor, așa este. Nu-și pun niciunul problema, stai un pic. Dar nu cumva contrazice învățătura Sfinților Părinți concluzia aceasta la care au ajuns cei mulți? Ia să vedem. Nu. Păi dacă o spus-o cu tare și cu tare, o spus-o și duhovnicul cu tare și cu tare, o spus-o și bătrânul cel îmbunătățit, gata, o spus-o toți, mergem înainte, cum zice majoritatea. Ori nu e așa, pentru că greșim și ne înșelăm și urmăm ceea ce nu trebuie, pentru că de obicei, nu, când creditezi pe cineva cu niște chestii care nu le are, fie că e nebun pentru Hristos, fie că este văzător cu Duhul, la un moment dat, tu și cumva
ești tributar tuturor învățămintelor care ți le dă, le iei de bune, nu? Și le pui în practică. Ori dacă acela e un înșelat și nu este ceea ce crezi tu, unde te duce? La pierzanie. De aceea, iată, trebuie să fim foarte atenți și ca o concluzie, când e vorba să știm să distingem între adevăr și minciună, între bine și rău, întotdeauna să nu ne luăm după vocea lumii, a celorlalți. Oricât de bine ar fi catalogați acele persoane, multe, pot să fie cu toți la un moment dat, în frunte cu Duhul Micilor, ci să ne luăm după ceea ce spun Sfinții Părinți. Căci abia atunci nu greșim. Să ne ajute Dumnezeu ca să ne luăm întotdeauna după Sfinții Părinți și nu după ceea ce spune, după ceea ce spun ceilalți, pot să fie la un moment dat tot restul lumii. Întotdeauna când vrem să distingem între adevăr și minciună, pentru ca să nu rămânem afectați în discernământul lor, în discernământul nostru făcând așa, și pentru ca să putem, având un discernământ bun, nu-i așa, să gândim cum trebuie, să vorbim cum trebuie, să făptuim cum trebuie, ca pe lângă nevoințele noastre și în special smerenia noastră, că fără smerenie toate faptele noastre sunt zero, și pentru rugăciunile preacurate Maicii lui Dumnezeu și al Sfinților Săi, Dumnezeu să ne miluiască sufletele noastre. Amin. Lăudați pe Domnul din cerul, lăudați pe El într-o cele înalte. Aleluia, aleluia.